Bună ziua, domnul Năstase, bună ziua! Sunt pe mașină, dar vă aud destul de bine. Da, se mai pierde, păi, da, vedeți să nu pierde semnalul, că n-avem cum să facem nimica la semnal. Păi, eu nu vreau să-l pierd. Țineți-l! Pe la țară, pe aici, pe undeva. Da. Domnul Năstase, neașteptată victoria Stelei? Nu știu ce să spun, adică, na, Rapid avea o apărare destul de bună, așa puțină surpriză, da. Ce v-a plăcut? Ce v-a plăcut sincer la Steaua ieri? Pentru că tot nimeni nu credea că Steaua poate, după atâtea rezultate proaste, poate să revină în forță și să bată Rapidul, care, mă rog, unii spuneau că Rapidul ar fi favorită. Ce v-a plăcut aseară? Concentrarea, așa, băieții au fost foarte concentrați și sigur că aveau nevoie mare de acest victorie, pentru că altfel se duceau departe de play-off și sigur că au avut și multe meciuri, acum trebuie să ne uităm puțin că au jucat pe două fronturi. Cu toate că n-au avut rezultate, dar sunt niște meciuri. Deci s-ar fi dus rău de tot la Vale, nu Steaua, dacă nu câștiga? Eu zic că da, era un pericol mare, dar deocamdată mai sunt în cărți pentru play-off și sigur că e o echipă care poate să joace și fotbal. Mă uit asta pe tinerelul Popescu, care îmi place foarte mult. Și tot aud comentarii de partea oamenilor de fotbal că e prea tânăr să-l aruncăm. Poate să aibă și 15 ani, dacă e bun să-l băgăm, domne. Ce asta? Trebuie să aștepte. Ce să aștepte? Dacă e bun la vârsta asta, joacă. Dacă nu e bun, așteaptă până cum o fi bun. Dar au niște jucători tineri care sunt de valoare și care o să progreseze în viitor. Cum vi se pare Tavi Popescu? Vi se pare un mare talent sau mai degrabă? Un foarte mare talent. N-am mai văzut de la Hagia și așa. Nu-l compar, că pot să compar jucătorii între ei. Dar are o ușurință în a dribla, să strecura între 3-4 adversari, pase. Știți, băiatul, am văzut și anul trecut, au dat niște goluri de la 30 de metri, incredibil. Adică trebuie să-l încurajăm. Noi, mie unul și când joacă prost, singura persoană care știe să-i pună pe picioare pe cei care încep să joace prost sau au o perioadă proastă, e Mircea Lutescu, ca să știți. Și poate puțin Hagi. Dar noi, cum îl joacă puțin, îl lăudăm, 100 de milioane, 200, și după aia cum joacă are 2-3 meciuri proaste, alea meciurile bune le uită toată lumea. Eu așa văd. Și nu, și lăsați asta și dăm în cap. Da. Nu. Și am văzut un comentariu al lui care mi-a plăcut foarte mult. A zis, domne, n-au dat în cap, n-au nu știu ce. S-au liniștit și nu vreau să renunțesc contract. Și îl înțeleg foarte bine. Da, nu, corect. Chiar așa este. Da. Deci vă place mult Tavi Popescu. Vi se pare chiar talent mare, nu? Mi se pare, l-au cam plimbat pe niște posturi care el probabil că nu e obișnuit. Acolo în stânga înțeleg că joacă cel mai bine și el a declarat că acolo îi place. Acum să vedem unde îl bagă, un nou antrenor sau cine e acum, Pintilii.